din cartea mea Ești mai puternic decât crezi, ce poate face Dumnezeu dintr-o sămânță. Da? Orice poveste de succes începe cu cineva care a făcut un pas mic sau a semănat o sămânță mică și care de obicei reprezintă tot ce are el în acel moment. Mai simplu spus, orice lucru mare începe cu ceva mic. Dacă nu ești dispus să începi de jos, nu poți începe deloc. Lui Dumnezeu îi place să folosească lucruri despre care noi credem că sunt neînsemnate. El a folosit prânzul unui băiat ca să hrănească mulțimile de oameni flămânde. El a folosit o praștie pentru a-l doborî pe uriașul Goliat. El a folosit o mână de lut pentru a reda vederea unui orb. El m-a luat pe mine din pat, dintr-o agonie mentală și m-a vindecat, dându-mi viziunea de a vă împărtăși și vouă lucrările lui în viața mea și în viața altora. El a folosit un loc de muncă neînsemnat, bani puțini sau o idee mică pentru a mă binecuvânta. Norii mici de pe cer sunt indicatorii a ceea ce va veni. Ei sunt canale pe care El a hotărât să le folosească. Când El, adică Dumnezeu, promite ceva, nu are nevoie de niciun lucru mare pentru a-și îndeplini promisiunea. Oamenii își fac planuri, au vise, au scopuri, au multe cunoștințe corecte și bune, dar cred că aș cere mai degrabă planuri pe care el să le poată binecuvânta. Am fost atrasă în 100 de direcții, dar când am hotărât să-i dau lui toate direcțiile mele, el a ales-o pe cea mai bună. La revedere!